Unde ai căzut? Acolo. În grădină? Nu. Acolo de tot. Acolo. Am înțeles. Și am ieșit pe aici. Pe aici, căința. M-am culcat și am luat apa cu mine și m-am udalit. După aia și urcam pe acolo până sus. Și eu cădeam. Și mă loveam la genunchi. Uite aici. Uite aici. Vai. Dar cu mare am poveste și mie? Hmm? Hai, scoate și tu sticluța din gură. Și după aia m-am băgat uite aici, în locul lucrătă, și eu eram mică așa, tânără. Erai tânără și acum cum ești? Ce mai tânără. Aha. Și într-odată m-am băgat aici și eram și mai tânără. Și mai tânără. Și eu adormeam. Și mă țineam Cocean. Ce-ți face Cocean? Mă pupă porta. Îl iubești pe Cocean? Pe Flori și pe Raluca. Doar pe Flori și pe Raluca? Nu pe Flori. Pe și pe Raluca și pe Flori. Am înțeles. Dar acum îmi povestești și mie de mare? Și într-odată eu am plecat singură din aveam. Ia uite, mami. Mami. Mizerie, lasă că e mizerie acolo. Și eram în apa aia. Uite apa. E aici. Apa. Hai, vină cu mine un pic. Să vezi unde. Stai. Hai, mă duc undeva. Uite aici am căzut. Aici. Uite aici. Uite aici. Ce e aici? Nu băga degetul. Uite aici. Ce-i cu apa asta?